Așa. Emma, dacă vrei să ne povestești puțin despre cum ai ajuns tu la artă și ce te-a influențat de când erai mică până acum, cumva. Păi am ajuns aici că prima persoană care m-a influențat a fost profesorul meu de educație plastică, care m-a propus pentru arte, cei din familia mea care au fost la arte, profesorii de la arte și, în final, coordonatorul meu, Cosmin Moldovan. Așa. Și cum a fost să fii elev la acest liceu? Sau de când ai fost elev? Din a noua. Din a noua am venit. După ce m-a propus profa, am venit direct din a noua și nu știu, am intrat bine, a fost bine. Se vede creativitatea elevilor când sunt vizibile momentele lor de creativitate, originalitate individuală. Pentru că eu pot să-mi imaginez cum ar arăta lucrarea la final, dar fiecare viziune are surprizele ei și mereu se întâmplă să vină cineva cu ceva interesant care să mă mulțumească pe mine la final. Cum să zic, facem autoevaluări și ei se autoevaluează individual și colectiv, pentru că fiecare au de povestea celuilalt de lângă el și atunci, nu știu, se evaluează și pe ei în timpul ăsta. Încerc să le îmbin cerințele cumva în așa fel încât să nu ne împotmolim în reguli de bază, în, nu știu, elemente de compoziție specifice și să vină cu variantele lor, cu cât mai multe variante pe care să le discutăm și să fie valabile și să aibă cumva sens lucrarea. Și criteriile alea pe care trebuie să le respecte, regulile impuse, sunt pe planul 2, vin după, cumva. Și ca exemple de criterii, care ar fi criterii? Păi noi avem suprafețe diferențiate, elemente de compoziție, de obicei le dau dinamism prin vol, de genul ăsta. Deci, criteriile sunt strict de conținut plastic, să zicem. Da, cum trebuie să arate. Ok. Și pe lângă asta, tu înțeleg că stabilești alte criterii cu ei, nu? Sau apar alte? Da, cumva le spun ce facem și de ce facem, dar nu le spun cum trebuie să arate lucrarea la final, ci mai degrabă ce ar trebui să conțină ca să fie interesantă. Dar avem teme, de exemplu, animal fantastic, că ăsta e doar animal, spagmatic, în care pe aceeași temă se potrivesc mai multe idei. Și atunci îi las cumva să meargă pe drumul lor cu rezolvări și soluții proprii. Atunci au mai multe variante pe care le discutăm la început și apoi cu fiecare individual. Pot să personifice animalul, pot să-i multiplice o parte din corp, sau să înlocuiască, sau să interpreteze într-un fel total diferit.
după aceea se face acea evaluare și ei discută, ai spus, nu? Deci Da. discută... Da. Și atunci nu ținem cont doar de aspect, ci și de sens, sensul lucrării. Deci de mesajul, cum ar fi, da. mesajul artistic. Și tu în ce moment intervii sau cum... Păi, după ce le dau tema și facem un brainstorming, îi las să se gândească, să aleagă ce li se potrivește și după vorbesc cu fiecare ca să fim siguri că e valabilă ideea. Și după ei creează lucrarea, ținând cont și de criteriile, obiectivele lecției, cum ar veni. Și la sfârșit prezintă, deci ei învață practic și să prezinte. Da, exact. Să povestească demersul. Cum au conceput ideea, de ce au introdus anumite elemente. Interesant că școala nu-ți cere criterii de conținut, practic. Alea le introduci tu. Da, și uneori nu putem să impunem regulile în detrimentul lucrării. Pentru că la unele se potrivește mai bine, la altele nu. Aș fi curioasă să îmi spui ce tip de teme, ce fel de teme le propui copiilor sau cum ajungi la temele, subiectele. Le propun teme de interes, cumva, adică îi las să aducă și din viața lor idei și, nu știu, unii vin cu foarte multe idei interesante. Din viața lor. Nu știu, unii zic că le s-a întâmplat ceva ieri și ar putea să redea cumva lucrare și îl ajut. Ți se pare că ar putea fi îmbunătățit acest sistem? Ce ai face tu dacă ți s-ar da mână liberă să modifici puțin cum e construită schema? Cred că partea teoretică ar putea să aibă tot timpul sau așa un rezultat practic în care să participe și să se manifeste activ elevii, adaptate la prezent. Nu știu cum să zic. În piatră, mai mult în lemn, după care am început să lucrez și cu materiale tari și cu materiale noi, un pic mai neconvenționale, și am ajuns să lucrez doar cu materiale noi acum. Deci cumva de la elemente figurative geometrizate am ajuns la ce acum. Tot aceleași direcții. La început aveam tema familiei, după aia am avut o obsesie pentru împachetat, pentru învelit obiecte, acum pentru croșetat și parcă toate merg mai nou spre tema asta cu natura, cumva, cu ecologia. Astea de aici sunt legate de moarte. Foarte mult. În unele zile ei singuri generează super multe idei pe care după le uit și oricum dacă nu le notez revin mai târziu sub altă formă, da.
Sunt foarte multe idei care vin de la ei. Deci cum ai putea să combini cu ce vine elevul? E clar că prima oară trebuie să înțelegi că, nu știu, nivelul de vârstă, să-i cunoști și după, să lucrezi cu ei, dar măcar așa, în mare, să înțelegi cum să combini ideea lor cu arta care